Artistul nu se fabrică. Artistul, ca să devină artist, are nevoie de viață. Deci viața te pune în situația de a deveni. Deci asta înseamnă de experiențe personale. Noi nu fabricăm artiști aici. Noi îi învățăm să facă ceva și după ce vor termina, dacă vor continua, viața și experiența personală îi va face sau nu îi va face artiști. Artistul, în primul rând, este, prin definiție, liber. Deci nu are constrângeri, nu are convenții, este liber. Deci orice este posibil. Pentru că, de fapt, arta... Asta îți creează, libertate și posibilitate. Și gândirea lor către asta trebuie să meargă. Un artist este deja artist de când s-a născut. Numai că atunci nu știe, după care probabil că apare o foarte, foarte mare pasiune și atunci știe. După care urmează toți acei ani de școală, de studiu, de muncă, de a învăța tot ce se poate despre artă. Și ușor, ușor avem și artiști în jurul nostru. Dacă vorbim despre elevii din liceul nostru, atunci putem spune că începând din clasa a 5-a, de când avem noi prima clasă în școală, până în clasa a 12-a, au câțiva ani foarte serioși în care ei pot afla ce anume își doresc cel mai mult și cel mai mult din domeniul artelor plastice. Cu multă muncă se naște un artist. Munca de creație presupune, ca și cea de inventică de altfel, presupune un efort colosal. Acest efort nu poți să-l faci dacă nu-ți și place, dacă nu o faci cu pasiune. Nu poți înfrunta acest proces de creație. N-avem rețetă și cumva e greu să ajungi să iubești pe fiecare dintre ei. Unii sunt foarte dificili, dar dacă reușești să faci lucrul ăsta și ei o simt, lucrurile se simplifică mult. Fiecare are impresia că e un mic neînțeles așa și cumva că e puțin defavorizat și trebuie să te ocupi ceva mai mult de el. Toți simt nevoia de atenție și de afecțiune ca să poată să demareze și mai ales ca să aibă curajul de fapt să finalizeze anumite lucruri pe care le simt, dar nu știu neapărat să le exprime. Eu am trecut printr-o facultate de arte. Mai exact, am făcut regia de teatru, la un moment dat. Și ceea ce mi s-a spus este că nu pot fi învățat cum să fac un anumit lucru, ci ce să nu fac. Sau cum să nu fac. Așa că bănuiesc că lucrurile ar trebui să plece de aici și de la, mă rog, a insista eventual asupra importanței educației în viața unui artist ca hrană sufletească, să spunem, și ca suport moral, pentru că ceea ce trebuie, cred, să aibă un artist în primul rând este foarte, foarte mult curaj. Curajul de a risca totul, atunci când nimeni nu crede că e cazul să riști. Ăsta este motivul pentru care eu astăzi nu sunt decât profesor de filozofie și nu regizor de teatru, de exemplu. Să spunem că am putea avea o rețetă, cu toate că nu e bine să o numim rețetă. Dar dacă pui talentul lor, iubirea noastră față de ei, precis, va ieși ce trebuie. Ei vin deja fabricați. Este ori ceva genetic, ori Dumnezeu și-a pus amprenta foarte puternică asupra lor, pentru că timp de 16 ani am fost blagosloviți de cel de sus cu generații extraordinare de elevi.
Sunt elevi aparte, sunt omuleți care merg la teatru des, sunt omuleți care văd filme vechi de artă și vin oarecum pregătiți cu acest bagaj și cinematografic și teatral, dar și plastic în același timp. Sunt extrem de talentați. Alții sunt mai puțin talentați, dar muncind îi ajung pe cei foarte talentați. Și cred că totuși au un soi de educație, de bun simț. Îi deosebește. Multe îi deosebesc. Sensibilitatea. Multe îi deosebesc. Eu întotdeauna am spus că sunt altfel decât toți ceilalți copii. În primul rând au o altă viziune asupra lumii, să spunem. Sunt mult mai creativi, mult mai sensibili, poate introvertiți chiar, pentru că trăiesc foarte mult în interior. Sunt frumoși, așa cu totul, pe dinăuntru și pe din afară. Nu știu, cam sunt curioși și asta este important. Deci mi se pare că putem să-i definim așa. Creativi, curioși, talentați. Cred că totul începe de la muzică. Pentru că muzica pe care o ascultă, în general, generațiile mele de elevi, este cea pe care o ascultam și eu și părinții mei la oaltă cu muzica clasică. Deci muzica anilor 40, 50, 60, 70, 80. Și atunci această acumulare de muzică extraordinară, cred că îi îndrumă și îi prezintă ca pe niște artiști încă din start. Scenografia acumulează toate secțiile. Că avem secție de pictură, avem secție de grafică, mă refer la scenografie. Un scenograf, când are un spectacol de teatru, coordonează și controlează o serie de artiști, de atelier de artiști, atelierul de tâmplărie, de mecanică, de machetărie, de butaforie, de pictură, de croitorie și așa mai departe. Mașiniștii, light design-ul, graphic design și așa mai departe. Și vă dați seama că încă de pe băncile liceului încerc să-i duc în fiecare acest departament. Cum să fac o pictură de scenă, cum să fac un design vestimentar de personaj, cum să pun lumina, cum să pun culoarea pe scenă, cum să fac un decor, cum să fac geometria descriptivă, cum să fac un desen tehnic și așa mai departe, cum să fac o machetă, cum să reduc scara reală la scara unei machete. Încă de pe acum volumul este foarte mare, este o secție foarte grea pe cât de frumoasă este și numai o dragoste foarte mare față de meseria asta te poate cumva relaxa, să zic așa, și îți pot ieși foarte multe lucruri. Elevii Tonița trebuie să aibă imaginație, elevii Tonița trebuie să fie puțin excentrici, puțin ieșiți din ritmul actual pentru a putea aduce ceva nou față de ceea ce există. Trebuie să fie optimiști, au avantajul că sunt pasionați de ceea ce fac. Dintotdeauna, de când există Tonița, elevii acestei școli s-au făcut remarcați din prima, te mir pe unde, ba pe stradă, ba în școală, ba în societate. Oricum îi caracterizează ceva în mod special. Sensibilitatea care n-are cum să nu iasă la suprafață. Ei sunt dornici să se manifeste de fiecare dată, probabil ușor diferit față de restul colegilor lor din alte licee, dar e un lucru bun și frumos acesta. Cred că asta îi distinge, talentul și plăcerea de a lucra, de a se descoperi, de a descoperi lucruri noi prin artă și de a descoperi lumea într-un fel.
Eu am privilegiul, prin materia mea, istoria, să discut la oră lucruri legate de o mulțime de alte domenii în afară de istorie. Sunt nevoită, prin natura obiectului, să fac explicații cu privire la diverse elemente de vocabular, să fac trimiteri la istoria artelor sau la viața diversilor artiști, să fac trimiteri la ce se întâmplă în viața politică din țară în ziua de astăzi. Sunt nevoită să fac inclusiv analize gramaticale sau trimiteri la diverse idei filozofice. În privința asta mă consider privilegiată și din cauza asta cred că elevilor în general le place ora de istorie. Dar am niște provocări cu care mă confrunt atunci când este vorba să stau în fața elevilor mei. Ei, într-adevăr, cu toții se exprimă plastic într-un mod excepțional. Probabil că ați văzut în ateliere, se vede și peste tot prin școală, prin din ceea ce expun, exprimarea lor plastică este într-adevăr remarcabilă. Însă, de multe ori această abilitate de a se exprima prin imagine ia din cealaltă abilitate, și anume exprimarea verbală. Cu alte cuvinte, artiștii plastici în devenire, elevii de la Tonița, sunt mai degrabă muți. Ei preferă să creeze o imagine, ei preferă să schițeze ceva decât să creioneze din cuvinte. Asta este o provocare pentru mine, pentru că istoria este și materie obligatorie de bacalaureat la profilul nostru și trebuie să învăț să se exprime și verbal. Exprimarea orală, exprimarea scrisă este pentru mine marea provocare în fața acestor elevi. În liceul Tonița poți să găsești oameni care sunt extrem de curioși, extrem de educați, care ar fi putut să fie în orice liceu din România sau din lumea asta, dar care au ales să facă artă și cu care se poate lucra la materiile de cultură generală și se pot obține performanțe extraordinare. E un lucru care mă ține pe mine ca profesor, că dincolo de rutina obișnuită, să zicem, mi se întâmplă din când în când miracole. Eu înțeleg foarte bine prin ceea ce trec elevii la final de ciclu. Pentru că și aici, la clasa 12, este un ciclu superior al liceului, în care se adună toate experiențele pe care le-au acumulat începând cu clasa 9, a 10, a 11. Este foarte frumos să lucrezi și să își vadă un vis împlinit. Este o etapă de viață, este o etapă care le va călăuzi drumurile către viitorul pe care și-l propun. Din acest motiv le-am dat și teme de portret și autoportret pentru lucrările de competențe profesionale. Portretul este o temă de cunoaștere, de interpretare, de pătrundere a spiritului. Autoportretul este o temă de autocunoaștere, de a se auto-vedea, de a se înțelege într-un anumit moment al vieții. Relația cu liceul Tonița a început cu foarte mulți ani, dar a fost o relație foarte frumoasă și pentru că erau alte vremuri, a fost cumva o pavăsă, a fost o protecție față de vremurile acelea mai dure și mai lipsite de înțelegere pentru partea artistică, aș spune eu. Ne-a dat posibilitatea să ne descoperim, ne-a dat posibilitatea să fim noi înșine și cred că un mare rol l-au profesorii noștri pe care i-am iubit foarte mult. Relația ca profesor cu liceul Tonița a apărut într-un moment în care a fost un moment de impas, din câte am înțeles. La momentul respectiv am acceptat, din respect pentru profesorul meu care era încă în viață și pentru colegii care mă rugaseră, și mi-am zis că o să fie o experiență probabil de un an, doi.
Numai că, sigur că lucrurile au evoluat, ai ajuns să iubești pe copii. Dacă îți place să fii și competitiv, atunci totul devine un challenge și o competiție cu performanța. Și uite așa am ajuns să împlinesc 19 ani de când predau în Tonița anul acesta. Și bun, sper să o fac până când nu va mai fi nevoie de mine. Bucuria cred că vine din faptul că și elevii găsesc ceea ce caută, pentru că trebuie să precizez că în etapele evoluției artistice apar acele cerințe, apar căutările elevului. Așa se petrece, de fapt, și învățarea în artă. Atmosfera de bucurie dată de dorința de a face artă, de a deveni artiști, e pasiunea care îi motivează pe toți. Pasionați să facă treaba asta, să facă modă. Mi se pare spectaculos, îi preocupă. Și cred că foarte mulți au venit fiind deja puțin sunt câștigați pe traseu sau poate că greșesc eu. Dar sunt mulți care vin din start cu dorința de a face modă sau costum sau ce ține de volumele exterioare ale indivizilor. Relația dintre elev și profesor, mă refer la orele de artă, trebuie să fie una de prietenie. Și contează foarte mult să-ți fie aproape cel care îți transmite anumite lucruri noi care țin de artă. Și nu numai de artă, și de istoria artelor și de evoluția artelor, același lucru. Păi ca în antichitate, ca în renaștere, într-o formulă nouă, este relația dintre maestru și discipol și elev. Da? Deci asta trebuie să fie o relație, cum să spun eu, dincolo de cea de pedagog-elev, de prietenie dusă un pic mai departe. Ar trebui să aibă foarte mare încredere în profesorul acela care este și maestru, nu e doar profesor. E un artist în viață, își practică meseria lui, aceea de pictor, de sculptor, de ce se întâmplă prin domeniul nostru. Și elevii ar trebui să fie dornici să afle cât mai mult posibil de la profesorilor. În primul rând e nevoie de o deschidere foarte mare. Adică orice închistare, aș spune,
în litera materiei poate să fie o problemă. Adică trebuie să fii oricând deschis pentru, eu știu, a căuta o nouă modalitate sau o altă modalitate de a face copiii să înțeleagă, să comunice, să fie ei înșiși, să se descopere și mai ales să-i faci să le placă. Cred că stilul profesorului nu trebuie dat în vileag. De momentul în care un artist, profesor, își dorește să-și impună stilul său personal elevilor sau grupului de elevi, atunci se strică ceva. Uneori e bine ca profesorul să nu intervină mai mult decât este cazul. Există cazuri și cazuri, copii cu sensibilități diferite, cu stări diferite, însă sunt și copii pe care e bine să-i lași așa cum sunt. Și doar să stai în spate cumva, să-i coordonezi și să-i spui, uite, mai în stânga, mai în dreapta, fără să intervii foarte mult în felul lui de a face. Știm cu toții că avem copii și știm cum se cresc copiii. Știm că și eu au avut poate nevoie la un moment dat de ajutorul unui profesor sau a unor profesori, așa încât și noi încercăm să ne implicăm și să-i percepem ca pe proprii copii. În ceea ce mă privește, sunt foarte apropiată de elevii mei, de multe ori mai îmi spun și lucruri care nu îndrăznesc să le discute cu părinții sau să le spună părinților. Eu mă bucur că am parte de încrederea lor. Eu de când am pus piciorul în Toanița în 2009, mi-am adus aminte ce am trăit eu, tot ce am simțit eu când eram eleva acestui liceu. Pentru că și eu am terminat Toanița, acum predau în Toanița. Dar am avut profesori pe care i-am iubit enorm și i-am apreciat și respectat foarte mult și profesori de care mă temeam puțin sau nu era aceeași comunicare. Eu am vrut să fiu un profesor de lălalt, la care copiii vin la școală să lucreze cu plăcere și din nefericire eu am copii și în ultima zi de școală la ore. Haideți, doamnă, că nu mai lucrăm, venim doar să vă vedem, mai stăm de vorbă sau... Poate nu se deschide la început sau poate cei mai interesanți dintre ei sunt foarte interiorizați și asta am constatat de la început, cred că sunt din 2008 aici. Doar că în momentul în care se deschid sau în momentul în care reușești să le câștigi cumva inima sau interesul, devin foarte calzi și devin mult mai educabil decât ceilalți elevi pe care îi știu. Modul de a gândi al elevilor mei este, în primul rând, imagistic. Absolut orice proces, fenomen istoric, absolut orice fapt istoric pe care vreau să-l înțeleagă și pe care vreau să-l rețină pentru toată viața lor, trebuie neapărat să îl exprim într-o imagine. Cu talent, fără talent, cu pricepere, fără pricepere, eu va trebui la tabla electronică sau pe tabla clasică să desenez procesele petrecute. Relația între elev și profesor, eu sper și îmi place să cred că este una diferită față de ce se întâmplă la alte școli sau la alte licee. Cel puțin la noi, la atelierele de specialitate, stăm împreună între 4 și 6 ore, câte 10, 12 elevi, și încet, încet ne apropiem unii față de ceilalți, ne cunoaștem mai bine, știm fiecare ce muzică ne place, ce pretenții avem unii de la alții, ce așteptări avem unii de la alții, poveștile noastre. Al nostru nu este un liceu comod. Ei fac
mai multă școală decât un liceu normal, pentru că pe lângă cultura generală apar ateliere de specialitate. Deci, din punctul ăsta de vedere, programul lor este unul foarte încărcat. Și le mai spun așa, eu le spun lor, zic, mă, un artist, dacă este artist, nu este un tâmpit. El trebuie să știe, trebuie să aibă cunoștințe, trebuie să fie un om educat. De-aia aveți nevoie de cultură generală. Altfel, nu ești un om rotund. După mine, om de cultură, în indiferent ce domeniu, da, este un om care cunoaște și interpretează critic, da, mai mult decât un om oarecare, decât un om obișnuit. Orice artist, în orice domeniu. Eu nu concep existența unui artist plastic de prestigiu, de valoare, cu cotă, care să nu aibă o cultură generală peste medie. În liceul nostru întotdeauna au fost profesori foarte, foarte buni de limba și literatura română și eu am avut profesori excepționali la română. Elevii, acești elevi, citesc mai mult decât programa aceea absolut strictă și impusă de Ministerul pentru Examenele Naționale. Eu am o grupă cu elevi care știu drumul către bibliotecă. Unii citesc, alții nu. Probabil că citesc într-un procent mai mare decât în alte locuri pe care le știu. Dar ceea ce este surprinzător la cei care citesc sunt lecturile lor. Reușesc să mă surprindă și pe mine, în sensul că cred că doar aici mi s-a întâmplat să aflu despre cărți, autori pe care nu-i frecventasem niciodată. Nu sunt neapărat lucruri clasice, dar sunt de multe ori lucruri interesante și e normal să fie așa, fiecare generație cu literatura ei. Nu? Până la urmă. Dacă e de bună calitate, sunt deschis către propuneri de genul ăsta și mă bucură că le fac. Și mai ales mă bucură că au, ăsta e un lucru mai greu de găsit sau de construit în Tonița, genul de relație bazată pe încredere în care ți se mărturisește din când în când ce gândesc, ce citesc, ce visează. Lucruri de tipul ăsta care sunt foarte interesante. Un artist nu este doar un omuleț într-un atelier închis care pictează, sculptează sau nu contează, dar creează ceva. Artistul trebuie să fie universal până la urma urmei, da? Că rămâne sau nu în istoria artei e mai puțin important. Contează să știe, să vadă, să preia și să dea cât mai mult. În primul rând e vorba de inspirație. Eu uneori le zic mai mult ca să-i provoc pe cei în legătură cu care mi se pare cel puțin constat a nu lucra pentru educația lor suficient, a nu le păsa suficient de istoria artelor, de exemplu, sau de această îndeletnicire de a privi lucrurile, nu? Le spun că un om talentat fără educație este un zugrav talentat și că există riscul să ajungă în locul ăsta dacă nu au grijă de ei înșiși. Pe urmă, un om lipsit de educație e de cele mai multe ori lipsit de întrebări. Întrebări pe care ca artist e dator să și le adreseze constant.
școala ar trebui, pe lângă, bun, elementul logic care ar trebui să fie însușirea unor elemente care țin de educație la modul general, de acumularea unor cunoștințe care să te ajute, nu, să poți să duci o existență onorabilă în societate verticală, aș spune, nu? Indiferent de specializare, dar eu cred că ar trebui să facă și educație la modul comportamental, social, cumva. Și cred că aici, în acest moment, e o problemă, pentru că lupta și zbaterea părinților pentru subzistență ocupă foarte mult timp și dialogul cu copiii e din ce în ce mai scurt, mai puțin consistent în a transmite valorile reale. Mă gândesc că respectul față de celălalt mi se pare unul dintre lucrurile importante pentru toată viața. Trebuie să-l respecti pe cel de lângă tine și prin ceea ce face, pentru ceea ce face, pentru ceea ce este el ca om. Iar eu cred că aici învățăm lucrul acesta. Deci respectul față de cel de lângă tine și admirația față de ceea ce este bine făcut, ceea ce este frumos. Nu știu, mi se pare cel mai important lucru acesta. Cred că sinceritatea, respectul față de adevăr, cred că asta, de la asta pleacă totul. Cred că majoritatea defectelor pe care le au oamenii, pe care le am eu, de exemplu, că sunt cel mai bun cobai în acest experiment, mă cunosc în orice caz, sper cel mai bine, vin din faptul că nu ne înțelegem pe noi înșine, că nu înțelegem contextul în care ne aflăm și că ne mințim. Și că îi mințim pe ceilalți, mințindu-ne pe noi înșine. De aici rezultă tot felul de forme de lașitate, tot felul de slăbiciuni absolut omenești, dintr-un soi de fugă de realitate sau de adevăr. Sunt probleme în învățământul de artă și în învățământul românesc. Cel puțin asupra acestui fapt putem cădea cu toții de acord. Nu mai suntem de acord în momentul în care ne pronunțăm în ce direcție ar trebui să ne îndreptăm. Fiecare are altă idee, fiecare are altă viziune. În privința învățământului de artă, o problemă este într-adevăr echilibrul dintre pregătirea de specialitate și pregătirea școlară clasică. O problemă a învățământului de specialitate ar fi acest examen al maturității, bacalaureatul, care îi întinde pe elevii noștri ca într-un pat al lui Procust, alături de alți elevi care studiază mult mai multe ore, mult mai intens, aceleași materii cu același conținut. Nu există o foarte mare problemă. Cea mai mare problemă ar fi să ne desființăm. Dar în momentul actual nu există această amenințare. Există una, în schimb, un pic mai micuță. În fiecare mandat, sau nu știu cum să-l numesc, an, nu an, perioadă, există o perioadă care se repetă din 4 ani sau 5 ani, din care mai dispar ore de atelier. Dacă până mai acum 10-15 ani examenul de admitere la Liceul de Arte Plastice Nicolae Tornița ținea 6 ore, pentru că așa era firesc, așa a fost întotdeauna până mai acum câțiva ani, după aceea au început să tot taie din numărul acesta de ore. Au dispărut ore de atelier, în sensul că s-au redus numărul de ore de studiu. Un studiu decent trebuie făcut în 6 ore, nu în 5, nu în 4. Un studiu
corpului uman în culoare trebuie făcut în 6 ore, nu în 5, nu în 4. Orele de atelier trebuie să fie foarte clar 5 ore, dacă nu chiar 6. Asta este singura noastră problemă adevărată. Mi-aș dori pentru elevii noștri mai multe ore de limba română, mai multe ore de filozofie, mai multe ore de istorie, bineînțeles, sau de alte materii. Înțelegem cu toții, cei din cancelarie, înțelegem că atelierul lor de specialitate, atelierul de specialitate le consumă elevilor foarte mult timp și foarte mult efort. Deci, da, pot să spun că în condițiile planului de învățământ pe care îl au, elevii pot avea performanțe foarte bune. Probabil că se poate afla ușor, liceul Tonița are niște rezultate mult peste medie, consider eu, la examenele de bacalaureat. Din Tonița ies mulți absolvenți de bacalaureat cu note de 10 la diverse probe. Trebuie să spun că mulți dintre zeciști sunt la istorie. Deci, ce ar reieși de aici? Reiese că pentru cineva care studiază cu adevărat, care este sprijinit de acasă, care întrunește mai multe condiții, numărul de ore de cultură generală este suficient, atâta timp cât avem astfel de rezultate. Faptul că de la Revoluție încoace, cam fiecare generație are, nu știu, fiecare generație e cobai. Pentru că fiecare vrea să aducă altceva nou, de pe o zi pe alta se schimbă sisteme de evaluare, sisteme de examinare, planuri cadru. Deci sunt lucruri care mie mi se pare că se rostogolesc un pic. O să spun o banalitate, dar e vorba de subfinanțare. Subfinanțarea există și nu faptul că noi avem salarii mai mici sau mai mari este problema, ci faptul că lucrăm cu, cel puțin la materiile de cultură generală, cu 30 de elevi o oră pe săptămână. Lucrurile astea nu pot să ducă la nimic bun. Într-o oră pe săptămână, dacă ai 30 de elevi, nu poți să îi cunoști, nu poți să îi atingi, nu poți să îi educi decât într-un procent de, cu mare noroc, 50%, dar cred că exagerez chiar în raport cu propria mea experiență profesională. Din punct de vedere subiectiv, vă spun că eu văd o problemă în dispariția concurenței. Este punctul meu de vedere. Pe care îl pot argumenta, în primul rând, cu argumente ce țin de performanța elevilor după ce părăsesc băncile școlii. Pe băncile școlii creăm o atmosferă non-concurențială, creăm o atmosferă extraordinar de inclusivă, extraordinar de tolerantă, nimic rău până aici, nu este nimic rău în asta. Suntem, chiar pot să spun că în Tonița, mie mi se pare că suntem fruntași la aceste trăsături foarte avansate de toleranță și incluziune, de înăbușire a spiritului concurențial. Din păcate, după observațiile mele, rezultatele nu sunt foarte bune în momentul în care absolvenții ies pe piața muncii. În momentul în care părăsesc școala, se întâlnesc cu o concurență pentru care nu sunt pregătiți. Un liceu de arte plastice trebuie să rămână așa cum este Tonița. Apropo, Tonița este cel mai mare liceu de arte din Europa, altul nu e. Este singurul și este cel mai mare pentru, nu e cel mai mare ca și spațiu, este cel mai mare pentru că are la un loc absolut toate secțiile specifice artelor plastice, artelor decorative și artelor decorative. Dacă a rezistat până acum cu vremuri mult mai grele decât astăzi, mi se pare că de aici încolo noi nu ar trebui să mai avem astfel de probleme, decât dacă ni le facem singuri.
Iar un liceu de arte plastice dus la nu știu ce margine de București sau prin nu știu ce fel de cartier e un pic impropriu, pentru că nici muzeele de artă nu sunt dosite prin suburbii. Dacă am primit un pic de ajutor și am reușit să avem aici galerie proprie, pentru că s-ar putea, cu puțin efort s-ar putea, exact aici, în spațiul pe care îl avem, în sediul acesta în care suntem astăzi. Dacă am avea o galerie proprie, cu siguranță ar crește nivelul intelectual al elevilor noștri, al populației care ar avea voie să vină să ne viziteze gratis, absolut. Chiar ne simțim foarte bine aici. Dincolo e mai din școală generală. Am apucat și eu să fac în Iancu de Hunedoara, dar eu am făcut cultura de generală în Iancu de Hunedoara. Acum, de când sunt profesor, au început să facă ateliere și acolo. Mie aici îmi place. Deci eu aici am făcut specialitatea, aici mi-am nimerit atelierul, am și vrut, să fiu sinceră, eu am vrut să rămân în Bertlo. Aici e atmosfera mai caldă, mai jucăușe, mai... E un loc deosebit, are o energie bună și vreau să vă zic că și copiii, în general, preferă aici. Care, cum a venit la guvernare, au avut probleme cu învățământul. Nu mai zic nimic. Puteți să tăiați la montaj. Asta este. Da. Încă învățământul românesc încă e bun. Deci am luat premii cu copii. Acum 2 ani am luat premiul 1 în Franța și premiul 2. S-au dus copiii la vernisaj, s-au dus în Franța. Am luat premiul în Italia. Premiul 2 în Italia, cu Mara, acum e la Milano, cu Erasmus, bineînțeles că au intrat la facultate. Deci încă învățământul românesc încă este bun și competitiv, încă.